Steffi a venit pe lume având lipsă 3 cm de esofag. A fost operată de câteva ori în România, dar fără succes. Am reușit să strângem 25.000 de euro să operăm în Germania. A fost o operație cu succes, după aceea ne-am întors în țară. Ștefania avea nevoie de un medic care să o supravegheze. Dar Steffi începuse să aibă o problemă foarte gravă. Fetița vomita continuu, au tratat-o 2 ani și ceva. Eu, disperată, m-a apelat la medicul din Germania și doctorul a spus că este foarte grav. Ștefania are o stenoză foarte avansată. Dacă se intervenea la timp, era bine. Dar noi n-am știut chestia asta. Doamna doctor tot spunea, sunt medic și știu ce trebuie să fac. Disperat, am încercat prin prieten să caut un medic în România care să ne facă dilatări la esofag. Se fac o anestezie generală, au fost foarte periculoase, s-au făcut în jur de 15 și nu s-a reușit, din păcate. Cred că nimeni nu și-ar dori să treacă până ce trecem noi. Iar ea micuță înțelege, parcă ar fi un adult și parcă eu am de putere să trec peste toate astea. Pentru noi a însemnat un șoc foarte mare, pentru că ne făcusem speranțe. Asta însemna să o luăm de la capăt cu o luptă și cu niște bani pe care nu-i avem. Esofagul Ștefaniei are acum doar un milimetru. Fetița mănâncă numai lapte și supe pasate. Masa reprezintă un adevărat chin pentru toți. Îmi zice tot timpul că își dorește să mănânce. S-a obișnuit că nu are voie, dar toată îmi spune, mami, când o să am și eu voie? Și e greu. Ne ferim și când mâncăm să nu ne vadă, că își dorește să mănânce. De multe ori se neacă cu mâncare. Atunci e groaznic să învinețește și singurii că își bagă degețelul pe gât și e groaznic. Toată se mai plictisește pentru că e aceea supă și încercăm să o mai schimbăm, dar arată la fel. Îi arătăm cum o facem ca să vadă că nu e aceeași. Ea mănâncă 19 cutii de lapte, ori 70 de ron cutia, plus tratamentul ei, că face și un tratament. Toate astea pe noi ne duc la 2000 de ron pe lună. Soțul meu muncește și tatăl ei, dar salariile sunt mici. Practic tot ce luăm este pentru Steffi. Își dorește să meargă la grădiniță, am fost cu ea, i-am arătat. Am zis să nu o privesc de chestiile astea, totuși e un copil. Este foarte deșteaptă. Știe să numere, știe culorile deja. Învață mult și repede. Cel mai mare pericol acum este ca esofagul Ștefaniei să se închidă de tot, iar fetița să nu mai poată mânca deloc. Familia face tot posibilul pentru a strânge cei 22.000 de euro necesari operației din Germania. Nu am reușit să strângem decât suma jumătate. Avem 12.000 de euro. Sunt oameni care au sărit și ne-au ajutat. Noi nu mai avem mult timp la dispoziție să ajungem, pentru că esofagul ei se poate închide definitiv și atunci ea n-a mai putea practic deloc. Doctorul ne așteaptă oricând, dar starea ei să nu se înrăutățească, pentru că asta e foarte grav. M-am împrumutat la prieteni, în bănci, peste tot. Nu mai am nicio șansă. Viața lui Steffi depinde de banii ăștia și aș face orice să pot să fac rost de ei. Ea e tot pentru mine și nu aș vrea să-i se întâmple ceva.